Calmează te prințesă Așha. Am venit să te ajutăm. Cum? Mă puteți ajuta voi pe mine? Te putem ajuta să ajungi la unchiul tău. Acum haide, stai nemișcată, n-o să te doară. Te vom duce repede. Te miști bine, dar eu mă mișc și mai bine. Ce zici, prințesă? Te dai bătută? Nu, Zira! Mama? Ce faci aici? Chiara, ai venit la timp! Stai, Zira! Nu cu fiica mea trebuie să te războiești, ci cu mine! Atunci, să te văd! Bine, să te văd! Ha! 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 Nu! Pleacă, Zira, cu tot cu nuca. Am câștigat. Mamă, ești bine? Voi fi bine, Așha. Acum să plecăm acasă. Am senzația că asta a fost ultima luptă a Zirei. O, cerule mare. Mamă. Mamă, ești bine? Da. Nu, ca. Haide, mamă. Înapoi în bârlog. Vom găsi o soluție. Chiara și Așha nu vor scăpa. Nu? Nu, ca. Și nu ne oprim până când nu-l vedem pe cop. Silit de puteri. Așa-i? Așa-i. Așa-i, fiule. Și nu ne oprim până ce nu o vedem pe Chiara moartă, așa-i? Da, Luca. Și nu ne oprim până nu îl vedem pe tata mulțumit. Nu, suntem aproape de casă, amândoi. Și vom mai născoți un plan împreună, Luca. Și voi ajunge rege împreună cu tine, Luca. Așa-i, mamă? Așa-i, nu? Mamă, ridică-te, te rog, îți ordon! Nu sunt sigură că pot, Luca. Ba poți, ridică-te! Să amintești cum să-l omori pe Covo? Cred că da. Atunci, baftă la omorârea lui. Cum? Adică, mama, mă lași? Nu, sigur că nu, Luca. Doar te las să rezolvi problema singur. Pentru că te-a bătut Chiara, nu-i așa? Te iam eu că trebuia să te fi ajutat! Luca, nu spune asta. Nu e vina ta. Știu că tu o să faci treabă bună, Luca. Că o să-l omori pe Cobu și o să ajungi rege. Atunci cu adevărat tatăl tău va fi mândru de tine. Știi tu de treaba pe care ai făcut-o. Dar o să-l omorâm amândoi pe Cob împreună, nu? O să-l omorâm, Luca. Îl omorim noi. Luca.
simt că mă sting. Nu, nu mai pot, nu ca. Micuța mea, nu fi curajos. La inima, să ai inima. Așa că ascultă cu atenție. Mama!